Salutare prieteni și mi-am găsit la episodul 2 din minunata noastră serie. Aici unde ne-am făcut și noi am zis să nu mă intre în hobby și am făcut 3 bucăți de lumină, asta nu ne trebuie. Și o să vă arăt ce am mai făcut. N-am făcut mare chestii, practic am făcut am tot Africa. Chestia bună e că am găsit și mult iron, adică n-am găsit infinit iron. Wow, ce bucăți de lemn. Și sper să vă placă acest episod, sper să se strângă multe like-uri, hai să ne facem împătuți. Pam. Așa nu pot niciun. Și apropo, am făcut peretele cu abonați, avem deja un abonat, ca să știți. Și o să pun pe pauză, fiindcă trebuie să editez. Cred că ne-au început să latre. Da, prieteni, am revenit și noi. Văd că au mai încetat câinii să nu latre, dar stați că să editez iar. What the fuck. Da, prieteni, am revenit și noi se pare că trebuie să edităm de 100 de ori. Și vreau să vă prezint acasă pomul ăla mare care l-am văzut noi la început. Uite, cam așa arată baza noastră de aici. Am pus ca să nu mai intre nobii, bine, au intrat creeper și zic că e mai mișto așa. Zic că am un zid unde să mă apăr de scheleți, de nobi. Și nu știu dacă o aia, ba da, uitați aia. Mai am 3 bucăți de lână și eu cu acesta vreau să mai pun niște scări, să mă nasc până acolo sus și acolo să mai fac ceva. Dar o să trebuiască să ne ducem la luat de lemn. Bum, și e bine că avem copacii ăștia lângă noi. Deci acum trebuie să ne dăm seama care e vârful la copășelul ăsta. Parcă deja l-am găsit. Fraților, și eu sper să vă placă această serie, sper să se strângă multe like-uri. Că știu că voi apreciați foarte mult Minecraft, deci nu vă jucați. Sper că și aici să apreciați foarte mult. Că frate, nu trebuie să pierdem nicio bucată de lemn. Te-am văzut pe lemn. Și s-ar putea să facem online, dar trebuie să mai lucrez la aplicația aia, să văd dacă mă lasă. S-ar putea ca mâine să avem un live. Deci rugați-vă ca să pot să fac live. Deci s-ar putea cel mai posibil să avem live. Dar sper că aplicația să nu mai dea crash. Adică dau să înceapă live și zice că nu pot să fac live. Deci dacă o să fiu pe undeva la ora, nu știu să vă zic mai exact, 8 seara. Dacă o să fie să fac să nu mai dea crash și aplicația pe la ora să fie. Bine, tată, pânză. Nu vă faceți teamă, mi-am făcut eu scară pe unde să urcăm și înapoi. O să trebuiască să trecem pe supportul ăsta mic. Dacă nu, mai am o altă intrare. Am stat Africa și am făcut. Hai să nu stau să fac un filmez, vedeți. Bine știți, nu vă uitați aici scara. Hai să ne facem și noi aici, să nu mai facem un pat. Ok, să ne facem și un arc. Patul, bum. Nu știu, cel mai mult o să trebuiască pentru cine ce întrebă gijile. Da. Deci mai avem pe aici. Bă,
trebuie să mă duc să iau Luna la oaie. Dacă n-a fugit, poate să fugă. Zim, no, fuck you! A fugit oaia. S-a ascuns. Nu, cel mai sigur a fugit. Fiindcă trebuie să pun scări. O să vă arăt acum unde. Fix acolo la zona asta, fiindcă ăștia așa, știți că ele de obicei pot să fac așa să se cațere. Patul ăsta pot să-l punem aici. O să-l punem fix aici. Că n-am chef să mă duc acolo. Deci, dăm drop. Chiar să băgăm undeva în chest. Băi, frate, sper să nu mai dea pe aplicația. Să pot să fac și un live special de 200 de abonați, care nu pot nici acum să-l fac. Deci, nu pot, urăsc chestia asta, vedeți și chestii am făcut aici. Am făcut să semene ca un pod, băi, așa cum e. Wow, câte... Da, chiar nu v-am arătat ăsta peretele cu abonații. Avem un abonat care este foarte activ la fiecare episod. Dacă te uiți la acest episod, Silviu Gamerule, haide, tu ești primul pe tablou, deci stați calm, o să vă trec și pe voi. El e primul, fiindcă el am văzut că este cel mai activ, adică am postat videoclipul, n-au trecut 2 secunde că a și intrat și a și zis primul. Deci el este foarte activ, deci și voi foarte activ și mâine pe care o să-l văd primul, o să-l trec pe tablou. Dacă e Silviu, o să iau a doua persoană și o să trec pe tablou. Deci o să fiu un perete mare. Deci fix foarte activ. What the fuck, ce cu pomii ăștia ce? Pom, măcar bun. Așa, punem așa. Pom. Și ce mă gândeam să fac? Da, să iau lemn. N-am chef să mă duc pe jos. Acum este bine că avem 2 paturi. Ce chestia nasală e că dacă murim pierdem farfica. Dar știi ceva? Hai să lăsăm farfica mai bine. Am lag. Pe filmare nu se observă lagul. Și că am mai avut odată și nu s-a observat. Dar iar am... Frate, ce e cu lagul ăsta? Mi se mai întâmplă odată astăzi. Dar nu filmam. The fuck? Mai spur lagul ăsta. Dacă e să mă bag cu un zoom, i-am lag, frate. Deci nu spur asta. What the my fucking god. Dude. Mamă, ce bun. Acolo e cumva un schelete prost, zăpăcit, care nu știe ce. Fraților, nu pot să fucking cred, am fucking lag. Frate, am un lag în care nu pot să mă mișc. Uă, ai de pana mea, ce m-a speriat. O, schelete, fii cu minte, că n-am chef să mă bag, că și așa n-am multă viață. Am viață, dar nu să-ți bă, am viață full sau... Bine, am un pic de armură de iron. Nu știu, am mai rămas cu 3 bucăți. Să le pun la prăjit. Urcă caracter. What the my fucking god, caracterele. Bă, prieten, după cum se vede, am un caracter foarte leneș. Adică nu vrea să urce. Mai dăm așa o leacă pe la crafting table. Facem așa.
Am un model de casă, dar nu cred că o să fie șmecher. Totuși am speranțe. Adică un model de casă. Am un model să fac, să zicem, pe aici sau pe acolo. Bine, știți că acum avem un mic zicin apără de scheleți, de zombi naivi și proști. Bine, nu zic că foarte proști. Da, sunt. Încă ne omoară pe toți playerii. What the fuck? De ce au băgat zombi în jocul ăsta? Bine. Așa au vrut ei. Ha, ha, ha. Deci, fraților, fac niște glume foarte bune. Sunt cel mai glumeț în pe pământ. Și mă gândeam să fac așa, dacă n-am ce face, să fac așa o mică care poziție. Știi, am făcut-o până aici. Pom, pom. Am făcut-o așa. Am făcut așa și am mai făcut până așa. Uitați, am ajuns aici. Dar chestia proastă e că mi sparge chestiile astea. Partea bună e că am făcut un pod și aici avem riscul să cădem în gol. Mamă, dacă cade aici. Vă știți cum mor? Deci mor ca... Cam... Nu vine cum să zic ceva. Dar ia să vedem noi câte minute avem de când filmăm. Avem 12 minute. Deci da, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și o să ne revedem în alt episod. Pa, pa!